Am din nou videoclipul pentru că videoclipul celălalt mi s-a anulat, adică am continuat doar că nu mi-am dat seama că s-a terminat și începem altul. Hai să ne alegem jocul. Să vedem ce joc ne jucăm. Hai să vedem. Dar nu văd niciunul care să știu. Aș vrea să mă joc Security Bridge, doar că m-am răzgândit. Ce joc? Să ne jucăm, alege chiar Cum? Ăsta cu Fortnite. El cu Spiderman. Yes forever Spiderman. Fablox. Fallbox. Să nu râzi de mine când am citit greșit, că sunt și eu mic, sunt doar în clasa pregătitoare. Nu, hai să vedem unde e ieșirea. Am uitat și pe unde e ieșirea. Tan. What? Cum? Credeam că pot să scap. Am exagerat? Sau eu? Eu să ia. Nu știu, chiar nu știu. Da? Nu, hai să mergem iară. Uite pe ea, ea este sus. Ea este cea care m-a făcut să pierd. Nu știu, dar așa hai să vedem dacă mă pricep bine. Că nu mă pricep atât de bine la Fortnite. Dar pe la forma asta, uite din asta și mă duc cât de sus pot. Uite și uite așa faceți. Tot apăsați pe ecran. Apăsați pe... What? Deci am foarte mult noroc. Chiar am mult noroc. What? Mi-a dat de bani. Pa. Hai să ajungem mai departe. Hai să ajungem cât mai departe. Hai să ajungem. Cât de mult putem. Atât e de ajuns, da.
să jucăm alt joc. Și adică, stai să vedem ce joc. Jocul ăsta. Nu ăsta, lantul, ăsta lantul. Te rog ăla, lantul meu ăsta. Te rog ăla. No, ăsta e. Dă-mi jocul ăla, lantul. Uite-l ăsta. Haideți să începem jocul. Haide, David, poți. Mai ne jucăm o rundă și gata. Runda asta și gata, ne jucăm. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 și jumătate. Hai, David, hai, putem. Nu cred în ăsta care are, nu știu. Ce? Gata. Nu uitați de like și subscribe și ne vedem data viitoare. Pa, pa!